10 kg numai de caras? Numai caras. E plin numai de pește, adică e apă foarte, foarte puțină. Acum avem și vezi? Trebuie să vedem să mergem și noi la un albă la... Astăzi ne-am propus să mergem la un pescuit la baltă. Vrem să prindem niște caras, că tot acum a început sezonul cu icrele. E primăvară. Carasul trebuie să aibă ceva icre. N-are cum că am înțeles că mâine se mănâncă și pește. Mâine se mănâncă pește, că e plagoveștenii. Astăzi suntem în 23 martie 2024. Și am zis să mergem să prindem niște caras, să facem și noi o prăjeală, să facem și niște icre, că ne plac icrele. Și tot așa, din vorbă în vorbă, ne-am adus noi aminte aseară de râul nostru Sabar. Și am zis, băi, dacă tot mergem astăzi la un pescuit și prindem mai mult caras, facem și o prăjeală și să eliberăm și noi acolo 2-3 kg de caras, să le eliberăm pe gârlă, pentru că de mici copii acolo am prins pește, acolo am învățat să pescuim, acolo ne-am făcut toată copilăria noastră numai pe gârlă. Așa că astăzi vrem să dăm și noi Sabarului ceva înapoi. Ce am prins noi de când eram copii și până acum. Pentru că tot a fost secat după 40-50 de ani Sabarul și acum a început să curgă apă din nou. Ne-am gândit că pește nu mai e deloc, să facem și noi un lucru bun și să populăm acolo cu câteva kilograme de puiete de ăsta mic de caras. Dar până vom ajunge la baltă, pentru că ăsta ne e obiceiul de fiecare dată. Popas aici, avem popasul nostru. De câte ori mergem noi la baltă la noi, la pescuit, oprim și pe aici pe la oamenii ăștia, că trebuie să mai facă și ei ceva vânzare. Da? Și așa că ne încercăm norocul. Da. Poate cine știe cum găsim și noi o bere rece la halbă. Ia să vedem acum echipa de pescari de la Bolintir. Da? Să spargem și noi gheața pe 2024. Da? Să începem așa sezonul frumos. Hai să mergem să vedem dacă găsim să bem și noi o beri. Da? Aici e pescarii. Acum să vedem dacă are doamna bere aici. Ce faci, nu te speriată? Facem doamnă. Bună! Găsim și o bere la sală, să nu Ne-ai curentat. Am călcat cu stângul. Păi și ce facem? Să vină căldura bine mai căldură. Ce facem? Luăm așa sau mergem și luăm la halbă de pe la Crimina? Cum vă cred? Ia zice Șerba. Luăm la halbă. Mama, noi vrem la halbă, doamne. Dezamăgiți. Nu băgat în zi. Da, mă, că mergem și luăm la halbă de acolo. Da, te pun neapărat. Deci luăm pescuit și pune obiceiul de fiecare dată să bem o bere la halbă. Am zis că sunt bine. Hai, ia. Trage la lansetă. Cred că nu mai le scotem acum, e treaba. Hai zi, am pleacă mămica.
să ne-am ajutat. Bebicule! Avem pește sau nu? Băgă și câțiva fitofași de ăștia, să le dăm drumul? Păi cred și să lăsăm ca să... Măcar să facă, poate. Da. E plină, eu ți-am zis, haide că nu mai o scotem șerbane, mă, ca să... Ia să-i, te vezi. Hai, Și eu de câte. e plină, plină. Ce e? Oprește ăla și du-te și aducă alea, în portbagaj. Ce? E plină, știi cum e? Treaba e că e numai de ăștia, bă. Nu. Nu e niciun caras. Nu putem să facem nicio treabă cu cauza asta. Nicio treabă. Vreau și eu să fac ăsta, da. Vreau să fac ăla. Vreau să fac ăla. Ia uitați-vă! Ia uitați-vă! Ia uite-i. Mamă! Haide, capul meu ce e la greu! E la greu! A început să vină și caras. La fundul o să pune și de cât e de mare acum. Ce faci? Ce te faci ăștia? Hai să-mi părănească apă, să vezi. Stai, aici apă. Ia apă să vezi. Ia uite, bebic. Aici sunt și este care sunt. Toate ăștia mici. Mami? Dă-mi ca să-i bag. Că iată. Da și mie. Ca să-l bag. Asta și de caras acum? Da. Da. Să-l scotați la ăla de tot de urechi. Conce-l bebic. Ce micuți sunt ăia pe lângă el. De cât așa? Tată, stai așa. Mai lăsăm dintre el și Da? Mai lăsăm. Bagă-l așa. Da? Mă, bă, ia uite-l, bă, băiete, bă, măcat ce mi-a făcut ăsta, m-a făcut de comandă. Vezi, spune. Ce vorbești tu? E de băr. Mă, dar gura de mare are ani de... Da, da. Să o faci așa, Uite și pe să fisul. prindem. Și pe fisul. E pe fisul, da? A? Da. Pune lângă el acolo, da. Dăm drumul la unde. Când o fi ca ăștia să prindem mâncați aici, vrea să facem pe fiecare săptămână să venim să băgăm și să facem grătare. Am prins și peștele de la baltă și acum am ajuns pe malul Sabarului. Uite, acum am ajuns aici. Să găsim un loc. Să găsim locul. Un loc aici la Crifina. Aici era un loc renumit de... Aici. Prindeam noi Uite, că mergem. carași când eram copii. Da. Un loc drag nou.
Tot aici pe partea dreaptă, în cotul ăsta aici, era și locul de scăldat al copiilor din Crivina. Aici, la Acum 40 de ani. Să parcăm și noi pe aici pe undeva mașina. Să ne grăbim pentru că avem destui de mulți carași, dar avem și vreo 15 fitofagi. Puiet așa de fitofac, să dăm drumul, poate umplem gârla asta cu caras și cu fitofag. Ia să vedem. Hai! Nu mai se desfac. Ia. Aici avem 10 kg numai de caras. E plin numai de pește, adică e apă foarte puțină. Acum avem și ăștia. Și să-i resuscităm repede și fitofagii. Ia uite ea. Și mai e și un caras mare pe aici. Ia uite fitofagii. Hai să vedem. Aici e caras. Dacă gârla asta ne dă nouă atâta pește și atâta satisfacție când eram copii, Uite, acum să dăm și cu gălețele. să dăm și noi ceva înapoi. Trebuie să dăm înapoi acum, păi da? Uite, caras, să punem aici acum. Mami, știi cât de mult te iubesc? Da? Cât de mult mă iubești? Pasă-mă. Două pești, Arăt odată. am plăcut la ea. Mai uite. Dar numai ce cum este. Mai uite. Spun Aici e locul ăsta. cuvântul Aici e locul ăsta. Aici e locul. Aici prindeam eu foarte. Uite aici prindeam. Să vezi cum se duce cara astea. Ia să nu mai mișca să ne dați cu astea în loc, da? Da? Uite și urdicile, uite să luăm urdici aici, uite urdici. Da, așa luăm câte... Așa câte... Hai tu, dau de la cara asta. Ia uite fitofagul. Ia. 1, Atât. da? A luat-o. Uite și cara așa. Ăla s-a băgat în nomol, mâncați, Trei l-am fitofagi. aruncat chiar în nomol. N-are că și Lasă că ești răbit. 4 fitofagi. Ia uite, 5. șase, Ia uite. Gata, deci e la cum, imediat. gata, a început să-i răbit. 6. șapte. Uite care, mamă, ce s-a dus. A luat ăla. Cum a luat-o ăla, mâncați, ești Ia gata. uite-l, ia. Direct înărziți. Ia uite. 8. Mamă, ce viteză are. 9 fitofagi. Nu mai am numărat pe ăștia. 10. Așa. 11. Ia uite. Mamă, ce se duce la Denis. Ia uite care. 12. Ia uite că ras. 13. Să 14 fitofagi. mai este. Uite și un caras frumos, mamă, de la galben și frumos, ia uite-l mă, ia mă. Hai. Să vin și eu în vara asta să prind pește aici. Uite. Asta trebuie să fie un loc rezervat pentru noi, nu Șerbane? Asta la Când vom momit. veni. Ia uite, Asta e. caras frumos. Nu, ia uite. Ia uite care așa. Uite-l ăsta ce lung e, uite ce doar. Mamă, ce zici că e... Ce să mai număr? Fiu ăsta Eu nu mai, eu dau fără număr, caraș. Ca să pomenesc alții. Ce intră Uite. sub stupul ăsta. Aici trage ei. Aici. Da, da. Uite-l pe ăsta micu. L-a plecat? E tot Aude-l, mă, acolo, ascultă. da, îl văd. Uite-l cum se duce. Mamă, i-am dat drumul în larg. Ăla să se ducă în boschețe aia, unde prindeam eu odată plin. Acolo și ea. Acolo când dădeam cu undița. Da, acolo și ea. Aruncați mai departe. Uite, uite, uite. Du-te fitofagule încolo, așa băiatul, uite-l ia, uite-l mă, a luat-o, uite-l ia. Acolo. Vezi că l-a rămas acolo, sărac. Carasul ăsta. Se duce. Ia, scoate că se duce. Hai cu ea. Mamă, tot aici treci. Tot A aici. luat-o tot aici. Da, tot aici. Nu mai e să văd aici. Gata. Am bărligat în asta.
Nu, cu ea. Mamă, păi ce vorbești tu că aici Eu avem cât avem aici, Denis? o găle atât de de când dai drumul și tot, ia uite. Uite, s-a dus acolo, băi. Mamă, Le-am dat fără număr. au, Uite tot aici. Să ducem mai înalt. au uite, Dă-i mai larg. Dă-i mai larg. Uite, să nu mai... acum libertate. Ia uite-mi cum se Natură. Uite să uite cum se vede la dâns. Ia uite, Iată, bă, și să Uite tot aici trage. Vezi? Aici trage. A dus. Uite. Mamă, ce se duce. Dacă îi dai drumul mai în larg, da. Tot aici. E aici la papura asta trage. Hai, lasă, e așa. Da. ce iese la acolo? Aici, el aici depune. Uite că Aici tot depune. Era bine dacă nu erau astea așa lângă mal, știi, să Nu că dacă arunci Da? mai în larg, aruncă-i mai în larg. Mă, dă tot aici. Tot la mal vin, toți. Trag în mai aia. Urmă o să... Ia, poți să arunc unul mai departe? Dă-l mai cu. Așa. Așa. Așa, bebicu. Ia uite cum se duce. Dar vezi, tot încolo se duce. În contrapi. În contrapi se duce. Ia uite cum s-a dus bebicul ăla. Da. Da. Dă-i mai larg. Dă-i mai larg. Dă-i mai larg. Uite-l și pe ăla. Ia uite-i uitați. Iese, el la singură. Îi dau la face. El intră, el iese. Uite. Mamă, uite tot aici. Tot aici vine. În Tragi pap. și da, nu așa de sustate, că poți să-i spargi aia, nu? Pușcă. Ia uite cum își revine. Mamă, dar toți trag aici, am. De ce tot? Cum a simțit, a și văzut papura asta? Papul, la papul. Pe el care a fost prima la papul. Uite, la face să-l vede. Haide, dați. Ia uite, ia uite. Ia uite ce stă. Da. Ce limpede e apa. Mai facem și noi și fapte de-astea mai bune. Așa, Treaba da? să nu mai dau ăștia drumul la asta, la căsătoarea asta, că dacă dă, degeaba băgă. Îl zăpăcești. Uite băiat cum. Ai înțeles tu, Han? Ia uite. Mira de capul. Eliberează și... Să-ți dau și Hai, hai, Ia uite, mamă, cum se duce. Da. Știți că tot aici. Poate să înmulțește carasul pe gârs. De nu mai. Ia. Ăștia oricum acum sunt plini de icre. Ia uite. Da, la dumneavoastră pe deasupra. La în vara asta de... Gata. Acum ăștia în 2-3 săptămâni depun icrele și s-au umplut gârla de pește. Uite cum merge ăla. Tot acum. Nu mai e Nu mai... de asta știu că nu mai e acum Nu ca mai să e, mai mănânce icrele sau să-i mai mănânce, așa că au toate șansele să Să trească. să mulțească. N-are cum să nu mulțească. Ăla a rămas acum. Da, la Uite, tot aici. Aia, să descurcă ei până își revin un pic sau... ăla să ducem acolo. Uite, gata. E mult până și ia traseul. Păi că... Uite, mai e. unul s-a dus încolo. Ia. Unul a plecat încolo. Ăla care se ducea pe la supra. Gata, asta a fost și... Hai mă, că mai scoatem și mai venim și mai aducem. A fost și gestul nostru pe care am putut să-l facem astăzi. Da. Da? Da, asta e. Ha. Deci că ai călcat urzice. Ca să nu... Da, poți să facem Ce mai mult. frumos e urzici. Aici să veni să adunăm urzici. Nu mai larg, aolă, Petru. Asta e și gârla noastră, sabarul nostru. Dă-l larg. Bine că a intrat apă din nou aici pe el. Nu mai cred toate urzici, că poate Da. Gata, deci la vară avem unde să pescuim aici, da? Venim, îl momim și cu momeala secretă Am oprit și de și venim să ne distrăm aici să dăm la undiță, să prindem Te-a caras. dus după Dunăre, proaspăt. Că tot nu mai era caras de mult pe... Da, da, Avem pește. gata. Hai, Acum să vedem. ia. Ia așa, uite, dacă a închis gârla asta, uite, îl populăm noi. Asta a fost acțiunea noastră de astăzi. Da. Ne vedem într-un videoclip nou în Delta Dunării, sper că e prima ocazie. Da. Trebuie să... Haideți, la revedere! Hai. Ia găleata. Haide. Ia găleata.